Niculescu a marcat pentru Dinamo 8 goluri în acest campionat. Dănciulescu l-a reușit pe al 11-lea, Cătălin Munteanu pe al 4-lea pentru Dinamo în actualul sezon. Da, zidul este în poziție regulamentară. Claudiu Niculescu, gol! Ce seară prinde Dinamo aici în Ghencea! Este 3-0 în minutul 33. Este incredibil! Prima partidă din acest campionat în care Steaua primește 3 goluri și o face chiar în Ghencea și în fața marii rivale. Cu direct din lovitură liberă este Steaua Dinamo 0-3. Liniște pe stadionul Ghencea, sigur mai puțin cei 2000 de suporteri.